facem o perechere de anul nou. Opa! Neckerman, horsemanul negru, baban, dar cu o postură foarte bună, cu niște proporții foarte bune. Și o femeluță tânără de 2022. Indigo. Femeluță finuță, să zic așa, și vreau să atrag atenția asupra proporțiilor ei, da, dimensiunile care nu sunt exagerate. Vedeți, nu are o ușă prea mare, dar este o ușă frumoasă, foarte frumoasă, sus. Este o porumbiță mai mărunțică, îi putem spune, cel puțin în comparație cu el, dar altfel este medie, nu este o porumbiță mică. Reprodusă din doi părinți, la fel, două păsări finuțe. Să vă pun clipul cu părinții ei în descrierea acestui video. Pe considerentul că și părinții ei au fost medii, da, ca și dimensiuni. Sper să mă ajute acest lucru, împotrivirea lui Neckerman, da? Două păsări care au proporții bune, și masculul și femela, da? Mă refer la aceștia doi din clip. Au proporții bune și sper eu să îi potrivim și mai bine, astfel încât puii lor să nu fie nici prea mari, nici prea mici, da? Tot așa ca ei și între ei, da? Ca și dimensiuni. Foarte frumușică femeluța. Sora ei are gușă mult mai mare și am evitat să fac acea împerechiere, deși sora ei este andaluz și aș fi intrat direct cu ea, ca să am două gene spread în această pereche, da. Una de la negru, de la mascul, și una introdusă prin femela andaluz, ca și prima opțiune pe care am avut-o în această vară, da, pe parcursul anului trecut. În schimb, acum, spre maturizare, cum vă ziceam, femela andaluz are o gușă prea mare pentru a fi împerecheată cu Neckerman, negru acesta, care și el este destul de dezvoltat, da? Să pun aceasta, să o aleg, să o folosesc pe aceasta indigo la pereche, da? Mai mărunțică un pic.
intenționam să o scot la vânzare pe aceasta, dar va ieși femela andaluză. Sora ei. Ba. O femelă destul de neinhibată în prezența omului, dar avem foarte mult temperament cald, să zicem așa, în partea masculului, da. Ba, mult calm la el. Bun, închidem aici, v-am salutat, pa, pa.